avem gânduri și idei proprii. Trebuie să fim tratați toți în același fel. Articolul 2. Nu discrimina. Aceste drepturi aparțin tuturor indiferent de diferențe. Articolul 3. Dreptul la viață. Toți avem dreptul să trăim și să trăim în libertate și siguranță. Articolul 4. Fără sclavagism. Nimeni nu are dreptul să ne facă sclavi. Nu putem să facem pe nimeni sclava sau sclavul nostru. Articolul 5. Fără tortură. Nimeni nu are dreptul să ne înlovească sau să ne tortureze. Articolul 6. Ai dreptul nu te deduci. Sunt o persoană așa cum și tu ești. Articolul 7. Toți suntem egali în fața legii. Legea este aceeași pentru toți. Trebuie să ne trateze pe toți fel. Articolul 8. Drepturile tale, ale omului, sunt protejate de lege. Toți putem să cerem legii să ne ajute când nu suntem tratați fel. Articolul 9. Nici o reținere nedreaptă. Nimeni nu are dreptul să ne pună în închisoare fără un motiv întemeiat și să ne țină acolo sau să ne trimită în afara țării noastre. Articolul 10. Dreptul la proces. Dacă suntem acuzați, acesta să se facă în public. Judecătorii să nu se lasă pe nimeni să le spună ce să facă. Articolul 11. Întotdeauna suntem nevinovați până se dovedește vinovăția. Nimeni să nu fie acuzat de ceva până nu se dovedește vinovăția. Când oamenii spun că am făcut ceva rău, avem dreptul să arătăm că nu este adevărat. Articolul 12. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să rănească numele nostru bun. Nimeni nu are dreptul să intre în casa noastră, să ne deschidă scrisorile sau să ne deranjeze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 13. Libertatea de mișcare. Cu toții avem dreptul să mergem acolo unde ne dorim, în propria țară și să călătorim așa cum ne dorim. Articolul 14. Dreptul de a căuta un loc sigur de trai. Dacă ne este frică să nu fim tratați rău în propria țară, cu toții avem dreptul să fugim în altă țară pentru a fi în siguranță. Articolul 15. Dreptul la naționalitate. Cu toții avem dreptul să aparținem unei țări. Articolul 16. Căsătorie și familie. Fiecare adult are dreptul să se căsătorească și să aibă o familie dacă dorește. Bărbații și femeile au atunci când sunt căsătoriți ca și atunci când sunt despărțiți. Articolul 17. Dreptul la propriile lucruri. Fiecare are dreptul să aibă lucruri sau să le împărtășească. Nimeni nu are trebuie să ne ia lucruri de la noi fără un motiv întemeiat. Articolul 18. Libertatea de gândire. Cu toți avem dreptul să credem în ce dorim noi să credem. Să avem o religie sau să schimbăm dacă așa vrem. Libertatea de expresie. Cu toți avem dreptul să avem deciziile noastre, să gândim cum vrem, să spunem ce gândim și să împărtășim ideile noastre cu alți oameni. Articolul 20. Dreptul la adunare publică. Cu toți avem dreptul să ne întâlnim prietenii și să lucrăm împreună în pace pentru a ne apăra drepturile. Nimeni nu ne poate face să ne alăturăm unui grup dacă nu vrem. Articolul 21. Dreptul la democrație. Toți avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare ar trebui să aibă voie să-și aleagă proprii lideri. Articolul 22. Securitate socială. Cu toții avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la prețuri accesibile. Bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor. Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu îndreptățit pentru munca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Cu toți avem dreptul să ne odihnim de la muncă și să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toți avem dreptul la o viață mai bună. Mamele și copiii, persoanele în vârstă, șomerii sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 27. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară ar trebui să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre Națiunile Unite și cum să ne înțelegem cu ceilalți. Părinții noștri pot alege ceea ce învățăm. Articolul 27. Drepturi de autor.
Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune. Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe o ordine adecvată pentru a ne bucura cu toții de drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie către alte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertatea. Articolul 30. Nimeni nu poate să-ți ia drepturile omului. Aceste drepturi aparțin tuturor indiferent de diferențe. Articolul 3. Dreptul la viață. Toți avem dreptul să trăim și să trăim în libertate și siguranță. Articolul 4. Fără sclavagism. Nimeni nu are dreptul să ne facă sclavi. Nu putem să facem pe nimeni sclava sau sclavul nostru. Articolul 5. Nimeni nu are dreptul să ne lovească sau să ne tortureze. Articolul 7. Ai drepturi indiferent unde te duci. Sunt o persoană așa cum și tu ești. Articolul 7. Toți suntem egali în fața legii. Legea este aceeași pentru toți. Trebuie să ne trateze pe toți egali. Articolul 8. Drepturile tale ale omului sunt protejate de lege. Toți putem să cerem legii să ne ajute când nu suntem tratați egal. Articolul 9. Nici o reținere nedreaptă. Nimeni nu are dreptul să ne pună în închisoare fără un motiv întemeiat și să ne țină acolo sau să ne trimită în afara țării noastre. Articolul 10. Dreptul la proces. Dacă suntem acuzați, aceasta să se facă în spațiul public. Judecătorii să nu se lasă pe nimeni să le spună ce să facă. Articolul 11. Întotdeauna suntem nevinovați până se dovedește vinovăția. Nimeni să nu fie acuzat de ceva până nu se dovedește vinovăția. Când oamenii spun că am făcut ceva rău, avem dreptul să arătăm că nu e adevărat. Articolul 12. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să rănească numele nostru. Nimeni nu are dreptul să intre în casa noastră, florile sau să ne trageze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 21. Dreptul la democrație. Cu toții avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare adult ar trebui să aibă voie să-și aleagă Articolul 22. Securitate socială. Cu toții avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la prețuri accesibile, bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor.
Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu îndreptățit pentru munca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Cu toții avem dreptul să ne odihnim de la muncă și să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toții avem dreptul la o viață mai bună. Mamele și copiii, persoanele în vârstă, șomeri sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 26. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară trebuie să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre Națiunile Unite și cum să ne înțelegem cu ceilalți. Părinții noștri pot alege ceea ce învățăm. Articolul 27. Drepturi de autor. Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune. Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe ordine adecvată pentru a ne bucura cu toții de drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie către celelalte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertatea. Articolul 30. Nimeni nu poate să-ți ia drepturile omului. Articolul 3. Dreptul la viață. Toți avem dreptul să trăim și să trăim în libertate și siguranță. Articolul 4. Fără sclavagism, nimeni nu are dreptul să ne facă sclavi. Nu putem să facem pe nimeni sclava sau sclavul nostru. Articolul 5. Fără tortură, nimeni nu are dreptul să ne lovească sau să ne tortureze. Articolul 6. Ai dreptul indiferent unde te duci. Sunt o persoană așa cum tu ești. Articolul 7. Toți suntem egali în fața legii. Legea este aceeași pentru toți. Trebuie să le trateze pe toți fel. Articolul 8. Drepturile tale ale omului sunt protejate de lege. Toți suntem cerem legii să ne ajute și nu suntem tratați fel. Articolul 9. Nici o reținere nedreaptă. Nimeni nu are dreptul să ne pună în închisoare fără un motiv întemeiat, să ne țină acolo sau să ne trimită în afara țării noastre. Articolul 10. Dreptul la proces. Dacă suntem acuzați, aceasta să se facă în public. Judecătorii să nu lasă pe nimeni să ne spună ce să facă. Articolul 11. Întotdeauna suntem nevinovați până se dovedește vinovăția. Nimeni să nu fie acuzat de ceva până nu este dovedită vinovăția. Când oamenii spun că am făcut ceva rău, avem dreptul să arătăm că nu e adevărat. Articolul 12. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să rănească numele nostru bun. Nimeni nu are dreptul să intre în casa noastră, să ne deschidă scrisorile sau să ne deranjeze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 13. Libertate de mișcare. Toți avem dreptul să mergem acolo unde ne dorim în propria țară și să ne călătorim așa cum ne dorim. Articolul 14. Dreptul de a căuta un loc sigur de trai. Dacă ne este frică să fim tratați rău în propria țară, toți avem dreptul să mergem în altă țară unde vom fi în siguranță. Articolul 15. Dreptul la naționalitate. Toți avem dreptul să aparținem unei țări. Articolul 16. Căsătorie și familie. Fiecare adult are dreptul să se căsătorească și să aibă o familie dacă dorește. Bărbații și femeile au același drepturi atunci când sunt căsătoriți ca și atunci când sunt despărțiți. Articolul 7. Dreptul la propriile lucruri. Fiecare are dreptul să dețină lucruri sau să le împărtășească. Nimeni nu ar trebui să ne ia lucrurile de la noi fără un motiv întemeiat. Articolul 8. Libertatea de gândire. Cu toți avem dreptul să credem în ceea ce dorim, să avem o religie sau să schimbăm dacă așa vrem.
Articolul 19. Libertatea de expresie. Cu toți avem dreptul să avem deciziile noastre. Să gândim cum vrem, să spunem ce gândim și să împărtășim ideile noastre cu alți oameni. Articolul 20. Dreptul la adunare publică. Cu toți avem dreptul să întâlnim prietenii și să lucrăm împreună în pace pentru a ne apăra dreptul. Nimeni nu ne poate face să ne alăturăm unui grup dacă nu vrem. Articolul 21. Dreptul la democrație. Cu toți avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare adult ar trebui să aibă voie să aleagă proprii lideri. Articolul 22. Securitate socială. Cu toții avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la prețuri accesibile, bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor. Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu îndreptățit pentru munca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Cu toții avem dreptul să ne odihnim de la muncă și să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toții avem dreptul la o viață mai bună. Mamele și copiii, persoanele în vârstă, șomeri sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 26. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară trebuie să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre Națiunile Unite și cum să ne înțelegem cu ceilalți. Părinții noștri pot alege ceea ce învățăm. Articolul 27. Dreptul de autor. Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune. Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe orice adecvată pentru a ne bucura de toate drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie către alte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertate. Articolul 30. Nimeni nu poate să îți ia drepturile omului. Tuturor indiferent de diferențe. Articolul 3. Dreptul la viață. Toți avem dreptul să trăim și să trăim în libertate și siguranță. Articolul 4. Fără sclavagism, nimeni nu are dreptul să ne facă sclavi. Nu putem face pe nimeni sclava sau sclavă nostru. Articolul 5. Fără tortură, nimeni nu are dreptul să ne lovească sau să ne tortureze. Articolul 7. Ai dreptul indiferent de o persoană aflată în circuiesc. Articolul 7. Toți suntem egali în fața legii. Legea este aceeași pentru toți. Trebuie să ne trateze legal diferit. Articolul 8. Drepturile tale ale omului sunt protejate de lege. Toți putem să cerem legii să ne ajute și nu suntem tratați de lege. Articolul 9. Nici o reținere nedreaptă. Nimeni nu are dreptul să ne pună în închisoare fără un motiv întemeiat și să ne țină acolo sau să ne trimită în afara țării noastre. Articolul 10. Dreptul la proces. Dacă suntem acuzați, aceasta să se facă în spațiul public. Judecătorii să nu lasă pe nimeni să ne spună ce să facă. Articolul 11. Întotdeauna suntem nevinovați și trebuie să Articolul 13. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să ne hrănească numele nostru bun. Nimeni nu are dreptul să intre în casa noastră, să ne deschide scrisorile sau să ne deranjeze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 13. Libertatea de mișcare. Toți avem dreptul să mergem acolo unde ne dorim în propria țară și să călătorim așa cum ne dorim. Articolul 14. Dreptul de a căuta un loc sigur de trai. Dacă ne este frică să nu fim trădați în propria țară, în propria țară, cu toții avem dreptul să fim în altă țară pentru a fi siguranți. Articolul 5. Dreptul la naționalitate. Toți avem dreptul să aparținem de țări. Articolul 16. Soție și familie. Fiecare adult are dreptul să fie căsătorească și să aibă o familie dacă dorește. Bărbații și femeile au același drept la toți naționalitatea și despățirea. Articolul 7. Dreptul la propriile lucruri. Fiecare are dreptul să decidă lucruri.
Articolul 8. Libertatea de gândire. Cu toți avem dreptul să credem în cine dorim noi să credem. Să avem o religie sau să o schimbăm dacă așa vrem. Articolul 9. Libertatea de gândire. Cu toți avem dreptul să avem deciziile noastre. Să gândim cum vrem, să spunem ce gândim și să împărtășim ideile noastre cu alți oameni. Articolul 20. Dreptul la adunare publică. Cu toți avem dreptul să gândim ideile și să lucrăm împreună în pace și nu neapărat dreptul. Nimeni nu ne poate face să ne alăturăm unui grup dacă nu vrem. Articolul 21. Dreptul la democrație. Cu toți avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare adult ar trebui să aibă voie să aleagă propriile. Articolul 22. Securitate socială. Cu toții avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la prețuri accesibile, bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor. Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu referit pentru munca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Cu toți avem dreptul să ne ridicăm de la muncă și să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toți avem dreptul la o viață mai bună. Mamele și copii, persoanele în vârstă, șomeri sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 26. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară trebuie să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre aceste unite și să ne înțelegem cu ceilalți. Părinții noștri pot alege ceea ce învățăm. Articolul 27. Dreptul de autor. Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune. Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe o ordine adecvată pentru a ne bucura cu toții de drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie către alte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertatea. Articolul 30. Nimeni nu poate să-ți ia drepturile omului. That's the point. Oamenii spun că am făcut ceva rău, avem dreptul să arătăm că nu este adevărat. Articolul 13. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să rănească numele nostru bun. Nimeni nu are dreptul să intre în casă noastră, să ne deschidă scrisorile sau să ne deranjeze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 13. Libertate de mișcare. Toți avem dreptul să mergem acolo unde ne dorim, în propria țară și să călătorim așa cum ne dorim. Articolul 14. Dreptul de a căuta un loc de libertate. Dacă ne este frică să fim împătați rău în propria țară, toți avem dreptul să fugim în altă țară pentru a fi siguranți. Articolul 15. Dreptul la naționalitate. Toți avem dreptul să aparținem unei țări.
o familie dacă doresc. Bărbații și femeile au aceleași drepturi atunci când sunt căsătoriți ca și atunci când sunt despărțiți. Articolul 7. Dreptul la propriile lucruri. Fiecare are dreptul să le țină lucruri sau să le împărtășească. Nimeni nu ar trebui să ne ia lucrurile de la noi fără un motiv întemeiat. Articolul 8. Libertatea de gândire. Toate avem Articolul 9. Libertatea de expresie. Toți avem dreptul să avem deciziile noastre, să gândim cu un drept, să spunem ce gândim și să împărtășim ideile noastre cu alți oameni. Articolul 20. Dreptul la adunarea publică. Toți avem dreptul să ne întâlnim prieteni și să lucrăm împreună în pace pentru a ne apăra drepturile. Nimeni nu ne poate face să ne alăturăm unui grup dacă nu vrem. Articolul 21. Dreptul la democrație. Cu toți avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare adult ar trebui să aibă voie să-și aleagă proprii lideri. Articolul 22. Securitate socială. Toți avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la creșterea susținere. Bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor. Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu reprezentat ca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Toți avem dreptul să ne ajutem de la muncă să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toții avem dreptul la o viață mai bună. Mamele și copiii, persoanele în vârstă, șomeri sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 26. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară trebuie să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre Națiunile Unite și cum să ne înțelegem cu ceilalți. Polițiile articol să le ceea ce văzut. Articolul 27. Drepturi de autor. Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune. Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe o ordine adecvată pentru a ne bucura cu toții de drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie pentru alte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertatea. Articolul 30. Nimeni nu poate să îți ia drepturile omului. Nimeni nu are dreptul să ne facă sclavi. Este un eveniment autorizat, avem autorizație de Care să deranjați în orele de Nu, odihnă. sunteți singurul care zice până acum că e deranjat. Da. Deci vă rog frumos să ne dați voie să continuăm. Câți dintre tine de aici aveți pământ sub unghii? După aia vă mirați că planeta ia foc. Dar nu despre Când asta a e făcut vorba. ultima dată un foc? Ba! Articolul 5. Fără tortură. Nimeni nu are dreptul să ne tortureze sau să ne lovească. Articolul 6. Ai dreptul indiferent unde te duci. Sunt o persoană așa cum și tu ești. Articolul 7. Toți suntem egali în fața legii. Legea este aceeași pentru toți. Trebuie să ne trateze pe toți fel. Articolul 8. Drepturile tale ale omului sunt protejate de lege. Toți putem să cerem legii să ne ajute când nu suntem tratați fel. Articolul 9. Nici o reținere nedreaptă. Nimeni nu are dreptul să ne pună în închisoare fără un motiv întemeiat și să ne pună acolo. Sau fără țări late. Articolul 10. Dreptul la proces. Dacă suntem acuzați, acesta să se facă în public. Judecătorii să nu lasă pe nimeni să ne spună ce să facă. Articolul 11. Întotdeauna suntem nevinovați până se dovedește vinovăția. Nimeni să nu fie acuzat de ceva până nu este dovedită vinovăția. Când oamenii spun că am făcut ceva rău, avem dreptul să arătăm că nu este adevărat. Articolul 12. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să rănească numele nostru bun.
Nimeni nu are dreptul să intre în casa noastră, să ne deschidă scrisorile, să ne deranjeze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 13. Libertate de mișcare. Cu toții avem dreptul să mergem acolo unde ne dorim în propria țară și să călătorim așa cum ne dorim. Articolul 14. Dreptul de a căuta un loc sigur de trai. Dacă ne este frică să nu fim tratați rău în propria țară, cu toții avem dreptul să fugim în altă țară pentru a fi în siguranță. Articolul 15. Dreptul la naționalitate. Cu toții avem dreptul să aparținem unei țări. Articolul 16. Căsătorie și familie. Fiecare adult are dreptul să se căsătorească și să aibă o familie dacă doresc. Bărbații și femeile au aceleași drepturi atunci când sunt căsătoriți ca și atunci când sunt despărțiți. Articolul 17. Dreptul la propriile lucruri. Fiecare om are nimeni nu are dreptul să ia lucrurile de la noi fără motiv. Articolul 18. Libertatea de gândire. Cu toții avem dreptul să credem în ceea ce dorim. Să avem o religie sau să o schimbăm dacă așa vrem. Articolul 19. Libertatea de expresie. Cu toții avem dreptul să avem deciziile noastre. Să gândim cum vrem, să spunem ce gândim și să împărtășim ideile noastre cu alți oameni. Articolul 20. Dreptul la adunare publică. Cu toții avem dreptul să ne întâlnim prietenii și să lucrăm împreună în pace pentru a ne apăra drepturile. Nimeni nu ne poate face să ne alăturăm unui grup dacă nu vrem. Articolul 20. Dreptul la democrație. Cu toți avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare adult ar trebui să aibă voie să credească propriul decizii. Articolul 22. Securitate socială. Cu toții avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la prețuri accesibile, bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor. Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu dreptățit pentru munca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Cu toții avem dreptul să ne odihnim de la muncă și să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toții avem dreptul la o viață mai bună. Oamenii și copiii, persoanele în vârstă, șomeri sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 26. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară trebuie să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre Națiunile Unite și cum să ne înțelegem cu ceilalți. Părinții noștri pot alege ceea ce învățăm. Articolul 27. Drepturi de autor. Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune. Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe o ordine adecvată pentru a ne bucura cu toții de drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie către alte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertatea. Articolul 30. Nimeni nu poate să îți ia drepturile omului.
Articolul 1. Noi toți suntem născuți egali și liberi. Toți suntem născuți liberi. Toți avem gânduri și idei proprii. Trebuie să fim tratați toți în același fel. Articolul 2. Nu discrimina. Aceste drepturi aparțin tuturor indiferent de diferențe. Articolul 3. Dreptul la viață. Toți avem dreptul să trăim și să trăim în libertate și siguranță. Articolul 4. Fără sclavagism. Nimeni nu are dreptul să ne facă sclavi. Nu putem să facem pe nimeni sclava sau sclavul nostru. Articolul 5. Fără tortură. Nimeni nu are dreptul să ne lovească sau să ne tortureze. Articolul 6. Ai drepturi indiferent unde te afli. Sunt o persoană așa cum și tu ești. Articolul 7. Toți suntem egali în fața legii. Legea este aceeași pentru toți. Trebuie să ne trateze pe toți fel. Articolul 8. Drepturile tale, ale omului, sunt protejate de lege. Toți putem să cerem legii să ne ajute când nu suntem tratați fel. Articolul 9. Nici o reținere nedreaptă. Nimeni nu are dreptul să ne pună în închisoare fără un motiv întemeiat și să ne țină acolo sau să ne trimită în afara țării noastre. Articolul 10. Dreptul la proces. Dacă suntem acuzați, acesta să se facă în public. Judecătorii să nu lasă pe nimeni să ne spună ce să facă. Articolul 11. Întotdeauna suntem nevinovați până se dovedește vinovăția. Nimeni să nu fie acuzat de ceva până nu se dovedește vinovăția. Când oamenii spun că am făcut ceva rău, avem dreptul să arătăm că nu este adevărat. Articolul 12. Dreptul la intimitate. Nimeni nu ar trebui să încerce să rănească numele nostru bun. Nimeni nu are dreptul să intre în casa noastră, să ne deschidă scrisorile sau să ne deranjeze pe noi sau familia noastră fără un motiv întemeiat. Articolul 13. Libertatea de mișcare. Cu toții avem dreptul să mergem acolo unde ne dorim, în propria țară și să călătorim așa cum ne dorim. Articolul 14. Dreptul de a căuta un loc de trai sigur. Dacă ne este frică să nu fim tratați rău în propria țară, cu toții avem dreptul să fugim în altă țară pentru a fi în siguranță. Articolul 15. Dreptul la naționalitate. Cu toții avem dreptul să aparținem unei țări. Articolul 16. Căsătorie și familie. Fiecare adult are dreptul să se căsătorească și să aibă o familie dacă dorește. Bărbații și femeile au aceleași drepturi atunci când sunt căsătoriți ca și atunci când sunt despărțiți. Articolul 17. Dreptul la propriile lucruri. Fiecare are dreptul să dețină lucruri sau să le împărțească. Nimeni nu ar trebui să ne ia lucrurile de la noi fără un motiv întemeiat. Articolul 18. Libertatea de gândire. Cu toți avem dreptul să credem în ceea ce dorim, să avem o religie sau să o schimbăm dacă așa vrem. Articolul 19. Libertatea de expresie. Cu toții avem dreptul să avem deciziile noastre, să gândim cum vrem, să spunem ce gândim și să împărtășim ideile noastre cu alți oameni. Articolul 20. Dreptul la adunare publică. Cu toții avem dreptul să ne întâlnim prietenii și să lucrăm împreună în pace pentru a ne apăra drepturile. Nimeni nu ne poate face să ne alăturăm unui grup dacă nu vrem. Articolul 21. Dreptul la democrație. Cu toți avem dreptul să luăm parte la guvernarea țării noastre. Fiecare adult ar trebui să aibă voie să-și aleagă proprii lideri. Articolul 22. Securitate socială. Cu toții avem dreptul la locuințe, medicamente, educație și îngrijire la prețuri accesibile, bani suficienți pentru a trăi și ajutor medical dacă suntem bolnavi sau bătrâni. Articolul 23. Drepturile muncitorilor. Fiecare adult are dreptul să aibă un loc de muncă cu un salariu îndreptățit pentru munca sa și să se alăture unui sindicat. Articolul 24. Dreptul la joacă. Cu toții avem dreptul să ne odihnim de la muncă și să ne relaxăm. Articolul 25. Hrană și acoperiș pentru toți. Cu toții avem dreptul la o viață mai bună. Mamele și copiii, persoanele în vârstă, șomeri sau persoane cu dizabilități și toate persoanele au dreptul să fie îngrijite. Articolul 26. Dreptul la educație. Educația este un drept. Școala primară trebuie să fie gratis. Ar trebui să aflăm despre Națiunile Unite și cum să ne înțelegem cu ceilalți. Părinții noștri pot alege ceea ce învățăm. Articolul 27. Dreptul de autor. Dreptul de autor este o lege specială care protejează creațiile și scrierile artistice proprii. Alții nu pot să copieze acestea fără permisiune.
Cu toții avem dreptul la propriul mod de viață și să ne bucurăm de lucrurile bune pe care arta, știința și învățarea le aduc. Articolul 28. O lume corectă și liberă. Trebuie să existe o ordine adecvată pentru a ne bucura cu toții de drepturi și libertăți în țara noastră și în întreaga lume. Articolul 29. Responsabilitate. Avem o datorie către alte persoane și ar trebui să le protejăm drepturile și libertatea. Articolul 30. Nimeni nu poate să îți ia drepturile omului.